Bună Este seara! ok. Bună seara, îl salutăm și pe Radu și îi promit că nu-l mai agresez verbal în această seară. Poate mai puțin decât de obicei, cel puțin Poate fac eu mai mult, acum e rândul meu. până când recunoaște că analiza fundamentală este inutilă în tradingul speculativ. Așadar, pentru că suntem la puțin timp de decizia și ședința Fed din această seară, ne-am propus să discutăm puțin altfel, să ne legăm de aur în prima parte a acestui webinar și direct o să-l întreb pe Radu, scurt și la obiect, dacă taper-ul acesta va continua cum piața speculează și implicit dobânzile sunt așteptate să crească, nu ca o consecință normală a întăririi politicii monetare, de ce a crescut aurul atât de mult în ultima perioadă, nu? Avem două variante. Pentru că a scăzut foarte mult înainte, în 2013, sau pentru că dobânda nu va crește atât de repede precum piața se așteaptă și Fed-ul ne va înșela din nou așteptările. Pentru simplu motiv că influența dobânzilor în prețul aurului există, dar nu mai este principalul factor determinant acolo. Acolo sunt alte motive mai puternice în prezent. E vorba despre niște decizii de vânzare a unor cantități foarte mari și acum Deci, practic, de prima cumpărare variantă, a nu? unor. Pentru că a scăzut foarte mult în prima perioadă. Acesta Da. ar fi mai puternic argument decât ceea ce se întâmplă cu Fed-ul și așa mai Da, departe. aurul nu mai e corelat cu piețele sau, cum mai bine zis, cu mersul dobânzilor de cam un an și ceva. Nu înseamnă că nu există o influență. Există, bineînțeles. Doar că nu mai este influența principal majoritară. Ok, hai să o luăm cu începutul, pentru că văd și foarte mulți traderi noi printre noi și normal că avem o întrebare, da, vedem o cădere puternică, o să discutăm, să vedem imediat care este cauza. Să o luăm cu începutul. De ce oamenii cumpără aur? De ce tu, de exemplu, ai cumpărat sau ai cumpăra aur? Nu primești nimic în schimb, practic, nu? Așa zisul interest, dobândă. De ce nu? Da. De ce nu-i ții la bancă? Primești dobândă sau obligațiuni? Sau de ce nu iei acțiuni ca să primești dividend? Sau o casă să primești chirie? Practic, de ce cumpără oamenii aur dacă nu primești nimic pentru această deținere? Ca să nu mai spun de riscul ca prețul să scadă. La fel e cel mai bine aș putea să răspund la întrebarea asta prin următoarea întrebare. De ce oamenii țin cash, bani? Ai putea să-mi zici că ca să-și atingă nevoile de zi cu zi sau ca să aibă ceva pus deoparte, ceva, un bun care să păstreze valoarea respectivă, valoarea pe care poți să ții în bani. Răspunsul complet este că aurul are aceeași funcție ca și banii, ca banii cash pe care îi avem toți în buzunar, la bancă, în portofel, mă rog, pe unde îi avem fiecare, doar că este mult mai sigur decât orice monedă care există și care a existat până acum. Pentru că toate monezile actualmente ale noastre pe care le folosim, lei, dolari, euro, toate sunt în esență, în prezent, o promisiune. Nu sunt garantate decât de o promisiune și de încrederea într-un stat și în banca centrală a unui stat. Aurul însă nu este o promisiune, este ceva care, de când există umanitate, a avut valoare, este un element foarte rar, a avut valoare în istoria omenirii și foarte probabil va avea. Și este, din punctul ăsta de vedere, până acum cam moneda supremă, dacă vrei. Deci este ca și modalitate de plată, singurul element care și-a păstrat valoarea în tot ce înseamnă istoria omenirii de peste 10.000 de ani. Cred că E cash-ul omenirii, dacă trebuie vrei, mai la să te rău. întrerup puțin pentru că cred că ne-am înșelat puțin cu timpul și am avut deja A fost, deci da, a fost statement-ul. a fost statement-ul, probabil că nu am fost foarte atent la ora la care se A fost publică. statementul, va urma și conferința de presă, Va urma care e chiar mult acum, mai cred, importantă. nu? Cred că începe chiar acum la și jumătate. Spune-mi mediatora, Da, exact. da,
Da, ai Exact exact. acum la și jumătate. Poți să ne spui câteva lucruri Cred că am început deja. despre statement? Vedem că avem Da. mișcări puternice în piață și vom reveni apoi la discuția noastră cu aur, pentru că se pare că Aș cel zice că nu puțin. sunt chiar așa de puternice. Șansă și explic. Mișcarea era 100% așteptată. De ce? Întâi ce a făcut Fed? A redus cu încă 10 miliarde. De ce era așteptată? Pentru că acum aproximativ 3 sau 4 săptămâni au fost publicate stenogramele, adică înregistrarea, notele, fostei ședințe Fed. Și nu a fost un comunicat direct al cuiva, dacă vrei așa, comunicatul membrilor Fed sau discuțiile din acele stenograme spuneau că în cazul în care nu se întâmplă nimic extraordinar, adică, nu știu, vreo prăbușire de economie, un crac bursier, ceva complet deosebit și foarte negativ, taper-ul sau întărirea va continua cu aproximativ 10 miliarde pe ședință. Și exact asta s-a întâmplat. Cum de la fosta ședință de politică monetară nu s-a întâmplat realmente nimic esențial, sau în orice caz nimic cu adevărat rău, taper-ul a continuat. Din punctul ăsta de vedere, mișcarea asta nu cred că e foarte mare și tare mie că ar putea să fie retrasă în următoarele zile. Pentru că piața exact la asta se aștepta. Deci, repet, la ultimele stenograme s-a spus că în cazul în care nu se va întâmpla nimic extraordinar și nu s-a întâmplat nimic, se va reduce cu 10 miliarde, ritmul Fed-ului de taper sau de întărirea politicii monetare va fi cu 10 miliarde pe ședință. Și exact asta s-a întâmplat. Participanții ne spun că a fost o mișcare lină, fără spike-uri, da, pentru că deocamdată nu am avut nimic spectaculos. Vom vedea și conferința, probabil ar trebui să începem la ora 8 acest webinar. Haideți să continuăm puțin discuția despre aur, pentru că te-am întrerupt într-o frază. De ce cumpără oamenii aur? E instrumentul suprem de păstrare a valorii. Ziceai de acțiuni, ziceai de banii la bancă sau de o casă. Poate să vină un cutremur sau o criză imobiliară, valoarea casei respective poate să scadă. O bancă poate să dea faliment. Un stat poate să intre în insolvență și să apuce să tipărească bani masiv. Sau poate apărea un conflict militar. Și atunci valoarea instrumentelor astea financiare garantate, pentru că toate sunt un bun în care cineva îți garantează, dar cineva nu poate să garanteze decât în măsura încrederii de care dispune. Banii pot fi tipăriți, casa se poate dărâma sau își pierde foarte mult din valoare, compania la care ai acțiuni poate să dea faliment sau poate să meargă foarte prost, poate să aibă pierdere, pe când și aurul poate să scadă. Hai să Însă, facem o pe termen comparație lung, între, tocmai de asta te-am întrebat aici, pentru că am un grafic și ar vrea să facem o comparație între aur și banii de hârtie. Să vedem până la urmă și riscul atunci când deții cash. Avem un grafic cu puterea de cumpărare a dolarului în ultima 100 de ani și putem spune de aici că și dacă acumulezi foarte mult, nu avansezi, între ghilimele, cum se poate observa din acest grafic. În 1913, prețul un cii de aur era de 19 dolari. Până astăzi, cotația a crescut cu 5% pe an. Pentru o investiție ce nu-ți oferă randament, nu e chiar rău sau este puțin? Cum interpretezi aici? păi, dacă tot vorbim așa de investiție pe 100 de ani, media de câștig a indicelui Dow Jones, care este unul dintre cei mai vechi indici din America, e cam de 1,6% pe an. La care, dacă mai adaugi și dividendele, mai poți adăuga undeva în medie încă cam 3% pe an.
Deci, practic, Dow Jones, presupunând că ai fi și încasat dividendele, deci erai la compania care dădea dividende, ar fi crescut undeva cam cu între 4 și 5% pe an. On average, e o medie pe 100 de ani, adică ultima 100 de ani. Adică cam ca și eu. Deci, practic, investiția în aur a acumulat cu, sau a adus un randament relativ similar cu investiția în bursă. Pe termen Dar foarte lung, evident. despre dolar, vedem riscul de a deține cash sau bani de hârtie este foarte mare sau a fost mare și acum nu mai este sau de-abia începe să fie mare. Va fi și întotdeauna. Dacă ne uităm așa, istoria omenirii este în continuu presărată cu monede care au dat faliment sau care și-au pierdut foarte mult din valoare. Dolarul este acum aproximativ cam cum era lira britanică în 1913, 1920, 1930, când cea mai mare economie și cea mai mare putere a lumii era Anglia și nu America. Au venit însă două războaie, Anglia a intrat în faliment, aproape, mă rog, aproape, în urma celui de-al război mondial și lira este acum o monedă mult mai puțin importantă decât era în urmă cu 60-70 de ani. Peste 60-70 de ani, foarte probabil, dolarul va fi o monedă puțin importantă și alta, nu știm cine o fi puternic peste 30-40-50 de ani, va fi moneda lumii. Monedele se rotesc, statele mai dau faliment, însă aurul rămâne. Dintotdeauna, nu? Cine a avut aur nu a fost sărac, pe când ceea ce făceai cu 100 de dolari în urmă cu 100 de ani, mai faci acum cu, sau mai valorează acum acești 100 de dolari, mai valorează acum doar 5 dolari ca și putere de cumpărare. Putem spune că aurul este un competitor, dacă vrei, sau o alternativă la banii de hârtie, la cash. Când nu suntem compensați corespunzător pentru deținerea acestora, Aur e întotdeauna o alternativă la banii de hârtie. Doar că nu este întotdeauna o alternativă și foarte, foarte profitabilă. În sensul că aur este o alternativă dacă și contextul economic, adică e o alternativă profitabilă dacă și contextul economic e de asemenea natură. În sensul că vedem atunci când economia crește puternic sau când în economie există un boom, o creștere foarte puternică, atunci aurul tinde să nu performeze foarte bine. De ce? Pentru că atunci banii de hârtie sunt la căutare mare, investițiile pe bursă, sunt companii, mă rog, oportunități, nu vrei să sunt exact, sunt foarte foarte multe multe oportunități în oportunități economie. și există apetit pentru risc în Exact, pentru investiții, pentru tot. putem să spunem de fapt că într-un fel contrazicem teoria conform căreia aurul este o protecție împotriva inflației, pentru că atunci avem inflație, dar avem o inflație sănătoasă, nu? Să spunem Da, așa. exact. Asta cu protecția la inflație e foarte relativ, pentru că ai zice o inflație de 20%, e mare sau e mică? Nu știu, așa dacă zici direct 20% poate să pară mare, dar în realitate dacă creșterea economică este de 30%, atunci practic tu ai un randament de 10% net și atunci inflația asta nu mai e mare. Aurul este la mare căutare atunci când nu există în economie oportunități sau când există riscuri. Și riscurile astea pot să fie și riscuri inflaționiste, dar și riscuri deflaționiste sau chiar risc de război sau risc de încredere. Sunt foarte multe riscuri. Aurul însă e în general protecție la risc. Inflația e doar un risc, nu orice risc. Aurul este însă protecție la cam orice înseamnă risc. Acum, însă, când ești într-un climat de boom economic, nu prea sunt riscuri, sau măcar piața nu le percepe. De fapt, Și atunci atunci aurul este nu mai prea e mult căutat. e o alternativă la stocuri, să spunem, la acțiuni, dar nu e o alternativă prea profitabilă. Nu este o alternativă profitabilă, pentru că în perioada de boom economic acțiunile au o dezvoltare foarte puternică. Acțiunile reprezintă economia într-un fel. Și dacă economia are un boom, și acțiunile vor avea un boom. Pe când aurul e cash-ul. Într-o economie vibrantă, pierzi
ai cost de oportunitate dacă stai cu cash în buzunar și nu faci efectiv nimic cu bani. Atunci însă când există riscuri foarte puternice în jurul tău, ai de câștigat dacă stai cu banii puși deoparte și în siguranță. Așa trebuie privit aurul. Aurul este, dacă vrei, un fel de safe. Acum dacă sunt oportunități în jurul tău, degeaba stai cu banii în safe. Dacă sunt riscuri, atunci e bine să stai cu banii în safe. Acum intervine următoarea problemă. Nu economiștii și vorbesc aici de dobândă nominală și dobândă reală pe care ar trebui să o luăm în considerare când vorbim de aur. Pe scurt, ce înseamnă? Eu o să arăt participanților și un grafic interesant aici. Da, o evoluția sau corelația dintre aur și dobânda reală. Și vedem că este o corelație inversă aproape perfectă. Nimic până la urmă nu este perfect. Explică-ne puțin, pentru că justifică ceea ce am vorbit noi mai devreme ca aurul ca alternativă. Acum, referitor la dobândă reală și dobândă nominală. Să zicem că ai un depozit la bancă și oferă 5% pe an. Aia este dobândă nominală. Te-ai dus cu 100 de lei, peste un an ai 105 lei. Ți-a dat 5%. Simplu. Dobânda reală însă este dobânda nominală minus inflație. Dacă ai, să zicem, inflație de 1%, tu ai câștigat 5% nominal, adică ai câștigat 5 lei, dar acei 105 lei cumpără mai puțin decât cumpărau 105 lei cu un an în urmă. Și dacă ai inflație de 1%, practic ai o dobândă reală de 5% minus 1%, adică de 4%. Care este tot dacă foarte ai... bine și dăunează într-un fel aurului, pentru că ai câștigat exact. Când stai cu bani în bancă și nu ai niciun risc. Exact. Nu? Exact, exact. Practic, acum ca să vorbim despre graficul ăsta de aici. La 4%, la începutul anului, linia albastră e dobânda. Dar o dobândă de între 3 și 4% în principiu este o investiție destul de bună. Adică să ții bani în dobânda respectivă este un lucru bun, te recompensează. Adică primești un câștig destul de bun și atunci nu merită să ții bani în aur, pentru că banii respectiv îți aduc un câștig mare. În timp ce în partea din dreapta a graficului, dobânda este 0% sau chiar a fost negativă. Deci, practic, să ții banii sau să ții valoarea în bani, să investești în obligațiune de tezaur la Statele Unite, nu-ți mai aduce realmente niciun câștig. Aparent atunci, câștigi în sumă, să spunem așa, dar în realitate pierzi pentru că acel câștig este devansat de inflație care crește cu un ritm mai exact, mai exact, rapid. Dar nici în sumă nu prea câștigi. Acum bine, dobânda e undeva de 0,8%. Acum și dobânda și inflația este negativă, dar sunt perioade când și dobânda este mai mare, dar inflația este și ea mai mare, să zicem. Da. Acum, trebuie să înțelegi un pic tot contextul, că nu e doar legat de dobânda asta. Tot contextul este că banca sau banca centrală, sau în caz de față Statele Unite, avea o dobândă atât de mare pentru că exista un boom în economie. Economia creștea atât de puternic cât putea să-și permită să aibă dobânzi mari. Și atunci, practic, în perioada de la începutul graficului, în anii 98-99-2000, a existat un boom în economie foarte puternic, bun dat de dezvoltarea IT-ului. Atunci s-a creat internet, atunci au crescut și au apărut foarte multe firme care astăzi le considerăm consacrate, Microsoft, Yahoo, IBM, Oracle, toate firmele astea sau multe dintre firmele astea mari de IT. Atunci s-a creat un boom foarte puternic în economie și practic dobânzile mari erau o caracteristică a unei economii vibrante și foarte puternice. Și în condițiile unei economii puternice aveai și dobânzi mari, pentru că economia putea să susțină dobânzile aia, aveai și oportunități foarte mari de creștere, că era un boom în economie. Și atunci, evident că nimeni nu îl interesa să-și pună banii deoparte în aur.
Nu aveai de ce, nu exista nevoia de protecție, totul creștea în jurul tău, totul se dezvolta. De ce mi-aș ține banii la safe când totul Trebuie în să jurul fii meu... prea fricos, nu? Exact, mult prea fricos, să mult faci prea asta. fricos. Și să acționezi chiar în Exact. momentul în care oportunitățile se finalizează. Cum s-a întâmplat și în România, practic să-ți iei o casă exact pe maxim, să spunem așa. În concluzie, șansele ca dobânda reală să fie pozitivă sunt mici sau sunt mari? Își permit, eu știu, consumatorii și guvernele, ambele categorii pline de datorii, acest lux în viitorul apropiat? Dobânde reale mari nu. Poate dobânzi real pozitive, da. Deși și aici am dubii. Părerea mea că pe termen lung, în următorii 20 de ani, dobânzile vor fi real negative pentru mare parte din lume. Dar sigur pot spune că dobânzi mari și randamente mari nu își vor permite. Deci asta este sigur. Din punctul ăsta de vedere, aș zice că riscurile sunt mari în economie, chiar dacă indicii bursieri au performat destul de bine. Riscurile, în opinia mea, sunt mari, iar alternativele efective nu sunt foarte multe. Deci șansa, zic eu, mai mare ca aurul în perioada următoare să performeze mai bine decât mai prost. Dar când vorbesc de perioada următoare, vorbesc de foarte mult timp. Ani Așa, și oricum vreau să spun și eu un avertisment aici, să nu fim înțeleși greșit. Nu înseamnă că recomandăm aurul noi acum, că știm cât va fi mâine sau poimine sau peste o săptămână prețuri, doar că sunt puține argumente care să indice că aurul își va pierde statutul lui, nu, din istoric. Da. Noi, exact. Dacă e să o iau așa pe ce s-ar putea întâmpla, parcă chiar data trecută la convenție spuneai de un raport al Băncii Internaționale, Banca Mondială, cum că lumea este istoric de mult în datorie, dacă e să o luăm așa, toate țările cumulate. Și atunci șansa este foarte mare ca dobânda să fie real negativă în perioada următoare. Chiar dacă nominal voi avea o dobândă de 2%, inflația foarte probabil va fi mai mare. Iar în condițiile astea, cash-ul în sine, banii ăștia de zi cu zi, nu sunt o alternativă deloc profitabilă, ba chiar dimpotrivă. Și atunci șansa e mult mai mare ca aurul să se evolueze pozitiv. Bine, nu cred că va evolua atât de spectaculos pozitiv cum a evoluat în ultima perioadă. Dar sunt șanse mult mai mari să evolueze pozitiv în ani și următori decât negativ. Noi am și simțit aici un interes mai mare pentru aur, referindu-ne la protecția contului de tranzacționare. Am văzut că foarte mulți traderi în ultima perioadă preferă conturile denominate în aur în dauna conturilor tradiționale, în ron, în dolari, în euro, cum se obișnuiește, nu să fie la brokeri. Poate și pentru că este un serviciu exclusiv, dacă nu mă înșel, de oferit de Admiral Market, dar majoritatea sunt trader vechi, așa că îl întreb și pe Radu. Motivul pentru care preferă traderii conturile acestea denominate în unități de aur este pur și simplu pentru că aurul a dat ceva semne de revenire în ultima perioadă sau pentru că traderii se tem de o devalorizare în continuare? Și că banii de hârtie își vor pierde din puterea de cumpărare și degeaba ai un anumit profit, să spunem în dolari sau în euro, când aparent cum faci doi pași în față și unul înapoi, practic, pentru că valoarea lui ar fi mai mică față de aur. Pot să spun aici că am din experiență ce am simțit prima oară la bursă, când lucram în bursă. Dacă bursa avea 2 sau 3 ani de creștere, toată lumea era super pozitivă și toată lumea vrea să cumpere. Dacă bursa avea 2-3 ani de scădere sau evoluție, ca așa 3 ani de scădere constantă n-a prea avut, dar măcar un an și ceva, au fost mai multe perioade de scădere de peste un an. Dacă bursa scădea un an, să zicem, ceva în asta, toată lumea era pesimistă și nimeni nu vrea să cumpere, toată lumea vedea și mai jos și vrea să și să eventual să vândă. Acum, în ultimele luni, aurul a avut o evoluție destul de bună. Atunci cred că e începutul unui nou bun sentiment care se creează în piață.
Și într-un fel, traderii poate o văd ca o oportunitate să ai și contul în unități de aur, să faci și tranzacții. Dacă peste 2 ani prețul aurului crește cu 50%, nu știu, și ai pierdut 20% din cont, practic ești Ești tot pe plus. pozitiv într-un fel, Exact. pentru că cineva ne întreba aici de aur fizic, nu, aur fizic, nu știu, prin bănci sau lingouri, monezi, le închideți în seifuri, e foarte complicat Există foarte, foarte complicat nu este. Există câteva alternative din motive evidente, n-am să spun acum nume strict, dar sunt firme care oferă așa ceva. Problema pentru așa ceva în România însă că e o piață foarte mică, incipientă sau imatură, dacă vreți, și comisioanele aferente tranzacționării cu aur fizic există, dar sunt foarte mari. Da, de aceea ceea ce vorbeam noi la Miramac este pur și simplu un cont cu unități de aur cu care se poate tranzacționa. Nu este o deținere fizică, este o echivalare. Da? Se echivalează cotația sau dolarii care sunt într-un anumit moment cu unități de aur și apoi când se face transferul invers se echivalează din nou la cotația din piață, care bineînțeles nu implică o deținere fizică și doar un fel de o conversie online. Da, dezavantajele unei dețineri fizice sunt două. Ori, în cazul în care le depozitezi undeva, ai costul de depozitare, efectiv trebuie să plătești chirie pe un seif sau o căsuță bancară sau, mă rog, chirie undeva, sau dacă îl iei tu acasă să dormi cu el sub pernă, după aceea când vrei să-l Trebuie și vinzi o trebuie să pușcă. plătești un... Și trebuie și o pușcă, Mă rog, probabil. eventual asta, dar altceva mă gândeam. În momentul în care vrei să-l revinzi, cam trebuie un cost de reevaluare, adică retestare. Aurul, așa strict fizic, se vine cu un certificat de garanție, dar certificatul ăla este o hârtie. Poți să păstrezi hârtia să faci altceva și atunci, în general, se retestează. Iar retestarea asta nu este gratuită. Simt că ai aur. După cum vorbește. Ok. Hai să trecem și la grafice. Prea știi tu prea multe de aur. Hai să trecem și la grafice și pentru un cont în aur nu există o sumă minimă. Este la fel ca un cont în euro, în USD sau în RON, da? Se transformă banii euro, USD sau RON din cont în unități de aur, cu care, bineînțeles, se poate tranzacționa, dar este tot ca o valută privită aurul, există și un curs X sau USD în platformă. Haideți să ne uităm puțin și la graficul aurului, dacă tot am vorbit atât de mult de aur și vedem o evoluție dezamăgitoare pentru tauri în ultima perioadă. Pare că am avut un rally de epuizare aici. După ce a fost rezolvat acest pattern, da, un rally de epuizare, un exhaustion rally, cum v-am obișnuit în ultima perioadă, după rezolvarea acestui pattern de tip creeping, cum se mai numește, sau chinuit, de ce este chinuit? Pentru că avem corecții care intră în swing-ul precedent, da? Intră în maximul precedent, care ar juca teoretic rol de suport, dar corecția vine sub ea și un astfel de pattern este în cele din urmă rezolvat printr-o explozie care atunci când este relevată în direcția trendului cam finalizează cel puțin temporar și vedem într-adevăr o mișcare de epuizare. Acum întrebarea care ne punem probabil orice trader și-o pune este dacă avem un counter trend, da, o corecție de natură intermediară la trendul nostru descendent din ultimii 2-3 ani, da, și ar fi o corecție de natură intermediară și trendul descendent se va relua, sau dacă este doar un prim val ascendent, da, tot de natură intermediară, dar în direcția unui posibil trend primar care va urma în următorii ani, iar scăderea aceasta este doar o corecție minoră la trendul nostru intermediar ascendent. Cred că v-am zăpăcit deja. Tu ce crezi, Radu? Se reia trendul descendent sau
Avem doar un minim ascendent și continuă creșterea. Eu cred că va mai continua un pic creșterea până la sau probabil un pic peste linia roșie pe care ai trasat-o tu la 1423. Șansă oricum mare, zic eu, să se ducă peste 1400. Poate să fie și peste fostul maxim, adică 1423, linia roșie de mai sus. Atunci, de la pe trader, pe trader în acest caz îi interesează să cumpere un minim. Evident, să se poziționeze în direcția, în anticiparea unui nou trend intermediar ascendent dintr-o zonă de minim, să cumpere ieftin în direcția trendului principal. Acum întrebarea este unde va fi acest minim ascendent care va aduce un nou val de creștere rapid și profitabil dacă se poate. Cam care ar fi zona pe care o estimăm? Observăm că această creștere, trebuie să menționăm până atunci că această creștere este 1 pe 3, da? Un avans de 1 pe 3 din trendul descendent început în vara lui 2012. Deci nu este foarte puternică și nici nu a depășit 90 de zile. Să sperăm că nu este counter trend de natură intermediară care a eșuat spre 90 de zile și declinul se va relua. Eu tot cred că este mai puțin probabil. Da, și eu cred că e cel mai probabil să mai continue și să mai aibă încă o repeziție de creștere. Acum, mergând pe scenariu, că nu avem de să știm, doar vorbim doar despre scenarii aici. În urmă, mergând pe scenariu că este doar o corecție, sincer nu m-aș concentra atât de mult până unde s-ar putea opri corecția aceea, ci când. Și pentru că am stabilit ca și strategie direcția principală long, aș merge pe un time frame inferior și m-aș uita când se termină scăderea asta acum. Nu unde, ci când. Și e destul de ușor de identificat când, pentru că pe un time frame mai mic poți să-ți tragi gen o medie mobilă sau o linie de trend și atunci să ai momentul în care aparent s-a terminat trendul ăsta minor aici, care e format doar din trei lumânări dacă te uiți la el pe graficul daily. Și mergând pe un time frame interior, poți vedea unde, sau mai bine zis când s-a terminat și atunci poți începe o cumpărare. Mizând evident pe ideea că trendul principal va fi în continuare long și un target undeva 1400 sau peste. Hai să te ajut și eu puțin să-ți optimizez timingul tău și vedem că în ultima perioadă am avut cicluri foarte puternice, de 60 de zile, de 180 de zile. M-aș aștepta la un posibil minim dacă va fi undeva la sfârșitul acestei luni, pe 31, când expiră ciclul de 90 de zile. Da? Deci aș urmări o posibilă vibrație la în acea perioadă. Imediat discutăm și de euro dolar imediat, nu-l lăsăm nediscutat, să finalizăm cu aurul. Deci în acea perioadă aș căuta un posibil minim. O corecție normală este 25% dacă trendul este puternic și la 50% trendul rămâne intact, dar ar însemna undeva la 10.000, deci undeva aici în această zonă, undeva spre 1300. Ar putea să scadă puțin sub 1300, ce spui, și de acolo să continue avansul. Ar fi cam minim permis în această situație. Într-adevăr, avem și un nivel puternic aici, dar 50% este puțin mai sus. Dacă am calculat eu bine, ar trebui să calculăm foarte, foarte exact, 2100, 1050, cam undeva aici ar fi 50%. Un posibil minim, cel mai jos minim și cel mai târziu. Pe 31 martie. Dacă aș vedea prețul aici în acea perioadă, arătând o bază și să văd slăbiciuni la trendul descendent, ar fi un setup puternic. Haideți să trecem și la alte instrumente, pentru că trece timpul. Iată, euro-dolarul arată o mișcare descendentă puternică. Direcția noi o aveam trasată aici de câteva săptămâni. De ce? Pentru că v-am obișnuit, așteptam o capitulare a trendului ascendent între 1.39 și 1.40, să nu atingă 1.40 cum spuneam. Pare într-adevăr o mișcare bearish
puternică, poate chiar decisivă din ce se vede, pentru că avem un pattern aici care a dat senzația sau dă senzația că este rezolvat negativ și avem și un mic pattern pe vârdă care am vorbit și am insistat foarte mult în ultimele zile pe el. O să-l măresc să se vadă mai bine. Și anume avem un spike pe maxim, un spike care a stabilit topul în zona așteptată de noi, peste 1.33, dar sub 1.34, sub 1.40, peste 1.39, dar sub 1.40, o zonă psihologică de la care publicul ar fi dorit să vândă, dar ne așteptam că nu mai apucă acest public să vândă, dacă într-adevăr este un trend descendent, vânzătorii vor intra mai devreme în piață. Deci este specific unui astfel de top, unui astfel de spike. Explicația aceasta o găsiți în repetate rânduri în analizele din ultimele 2-3 zile. Ceea ce se întâmplă aici este că inițial prețul încearcă să testeze maximul și noi urmărim un pattern bearish. Ce se întâmplă într-un pattern bearish? Avem un counter trend la scăderea anterioară. Deci exact clasicul counter trend ascendent împotriva unui trend descendent, adică un trend slab împotriva acestei scăderi, da? Încetinește, încearcă să testeze maximul, nu reușește și formează acest așa numit trading against the spike, adică un trading împotriva spike-ului, care aduce o mișcare descendentă puternică și sper că nu va lua prin surprindere, pentru că acesta era unul din scenariile probabile, după cum v-am spus, niciodată nu l-aș fi așteptat la 1.40, dacă ajungea la 1.40 trecea prin el ca prin brânză, să spună așa, însă pare că a rezolvat pattern-ul negativ. Și eu n-aș fi convins că nu o să se ducă după aia peste 1.40. N-aș fi deloc convins. Acum depinde. Bine, nu astăzi. Noi am urmărit clar aici un top, cel puțin un top temporar. Da? Și zona predefinită de noi a fost 1.39, între 1.39, 125%, deci nu vă luați după aceste cifre, pentru că s-a deplasat puțin graficul. Aici 125% este aici, 100% este aici, pentru că am mărit eu graficul foarte mult, da? Iată, acum ar trebui să fie mai bine. Aici este 125%, aici este 0%, iar aici este 100%. Am urmărit o extensie a ultimului val de creștere peste zona de rezistență din ultima perioadă, dar sub pragul critic psihologic 1.40, atât cât să scoată din joc vânzătorii din perioada precedentă și să lase pe din afară cei neutri care ar fi vrut să se vândă la 1.40. Trading înseamnă până la urmă și psihologie și ne-a arătat încă o dată acest lucru. Tu consider că este doar o corecție și trendul nostru, da, rămâne ascendent, ceva de forma aceasta, da? Așa, exact. Și că va face un șanse mari în continuare. Zic eu că în perioada următoare, posibil săptămâna viitoare sau peste două săptămâni, să aibă un spike destul de mare, deci o revenire peste 1.4 și de-abia după aia să înceapă un trend mai consistent descendent. Din punct de vedere fundamental, știrea de astăzi este bearish. Însă nu cred că va începe să scadă piața până să treacă, adică fără să treacă și o dată peste 1.4. Am văzut destul de multe ori scenariul ăsta în care pare că se oprește foarte puțin sub un prag foarte important psihologic, începe să scadă, după care face pe o știre la câteva zile, 2-3 săptămâni maxim după acel început de scădere, face o creștere foarte puternică, agresivă și de scurtă durată.
este exact un caz foarte similar cu cel în zona unde ai pus tu 100, doar că e o linie roșie exact, deci e oare în linia roșie din vârful din mijloc, care se suprapune peste o lumânare, care se poate vedea care o pun. Da, este normal să intre sub acea linie de rezistență, care cum teoretic ar fi de suport, dar pentru mine nu este de suport, pentru că observăm că am avut inițial o corecție minoră peste acea zonă de suport 1.38.30, ceea ce indică un trend puternic, dar avansul a fost limitat, nu a găsit trendul continuare și participare, așa că este foarte probabil ca prețul să revină acum sub zona 1.38.30, chiar să scadă undeva la 1.38 sau puțin sub 1.38 și dacă ar fi să se reia creșterea, doar de acolo se va relua. Dacă vedem semnale sub 1.38 că nu reușește să scadă, atunci ar putea fi un semnal bullish, dar doar atunci deocamdată, pe termen scurt, pattern-ul nostru ne-a indicat o astfel de dezvoltare și v-am spus de fiecare dată, lăsați liniile deoparte, încercați să urmăriți pattern-ul. Am discutat foarte mult pe seama acestui, așa zis, task pattern și vreau să vă mai arăt încă un semnal aici pe care l-am discutat de atâta și de atâtea ori și este vorba de un inside day într-un counter trend. Da? Pentru că noi am considerat aici, când vrei să vinzi o creștere, că este counter trend. Și ce se întâmplă cu acest inside day? Cred că și data trecută cineva ne întreba dacă găsim și ce este un inside day. Un inside day este atunci când ai o corecție, cum este acum, să zicem, un presupus counter trend ascendent, ai o lumânare care are o volatilitate mai mică, da? Iată, care lasă un maxim mai mic decât maximul anterior și un minim deasupra minimului anterior, da? Scade volumul, scade volatilitatea pe finalul acestui counter trend. Și lumânarea aceasta inside day ne spune nouă că trebuie să vindem în următoarea zi, de preferat când depășește minimul zilei precedente, cu stop loss peste maximul zilei precedente, pentru că el trebuie să-și păstreze statutul. Dacă începe un nou trend descendent, găsește continuare și nu este normal ca prețul să revină apoi și să depășească maximul zilei precedente. Radu, vezi ce faci pe acolo, că auzim valuri. Nu știu. Nu cred că e liniște. Cred că la mine e liniște completă. Ai fost short? Te-ai pus să bei sau ești long și bei de supărare? Nu știu. Într-un sau alt... Sunt long doar pe aur. Long doar pe aur și am fost... Sunt de mult și voi rămâne în continuare cât se poate de long. Până la moarte și după. Așadar, cam așa... Ai dat un grafic cu S&P 500. A avut o performanță foarte mare dacă e. Peste mult timp, o să vreau o performanță de genul ăsta și în continuare sunt convins că aurul va merge pe termen lung și va fi o investiție foarte, foarte bună. Acum, sigur, poți să încerci să faci speculații mai reușite. Da? Doar cu 5% pe zi, da? Adesea obiectivul unui trader într-o singură tranzacție speculativă. Sper că nu v-a luat prin surprindere această mișcare puternic descendentă și să surprindeți acest pattern bearish. Acum cam acesta ar fi interpretarea. Nu vă grăbiți, nu-l văd pe acest nivel ca fiind unul puternic de suport, adică nu mi-ar oferi un semnal. Aș vrea să văd aici o tentativă de scădere sub 1.38, la cât suntem aici? Suntem la 1.38.14. Sub 1.38, da, vedem că mai avem niște praguri și apoi o revenire peste nivel și debia acolo încă o combinație pozitivă de lumânări și semnale. Știm că foarte, foarte rar se întâmplă ca prețul să testeze perfect un nivel de el. Fie se retrage deasupra lui și urmează un rally. Aici a fost și oarecum semnalul
Pentru că, în mod normal, când un trend, o corecție nu ți testează maximul precedent, da, și lasă acest spațiu, este indiciu de creștere puternică. Și iată, a arătat un spike pe maxim la 125%, a arătat o epuizare și nu cred că știrea are de-a face. Pur și simplu, piața se temea mai mult de o cădere. Acum să vorbim așa de factorii de influență pentru euro-dolar. În primul rând, sentimentul față de risc și, în al doilea rând, diferențialul de dobândă. Sunt acești doi factori sau vor evolua în direcția dolarului până la urmă, adică va schimba ceva, fie sentimentul față de risc, situația din Crimea sau întărirea politicii monetare în SUA, să spunem așa. Au acești factori puterea de a curba sentimentul față de risc din piețe? Situația din Crimea pare că nu mai e luată în calcul de nimeni. Bine, poate să se întărească, evident, ca orice conflict militar e inerent, imprevizibil, însă piețele acum, sincer, nu par să fie interesate deloc de ce se întâmplă în Crimea. Însă, fundamental, evoluția deciziilor Fed, inclusiv cea din seara asta, dar nu e o surpriză. Se știa că, sau cam așa a dat de înțeles Fed, că 10 miliarde pe ședință și s-a ținut de cuvânt. Știrea de astăzi este oarecum pro-USD, însă nu neapărat iminent, în sensul că, ok, au mai redus din stimul, dar încă tipăresc. Da, dar piețele gândesc în profunzime, anticipează. Piețele vor anticipa, bineînțeles. O majorare a dobânzii mai repede. Bineînțeles, dar stimularea completă s-ar opri de-abia la sfârșitul anului. Deci până la sfârșitul anului, în ritmul ăsta, ei tot vor mai stimula. Asta înseamnă că trendul ăla mare, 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 pe care îl așteptăm pe bursă și pe euro-USD, are șanse foarte mari să vină anul ăsta. Însă până la sfârșitul anului mai are tot timpul să vină. Nu cred că o fi la trendul descendent, da? Te referi la trendul descendent. Da, exact, exact. Avem și am discutat nu doar pe euro-dolar, dar și pe SP500 și Dow Jones de posibilitatea unui top în această zonă. Nu uităm, da? Nu uităm că suntem la 5 ani de minim și 1200 de puncte, 1200 de puncte cu 60 de luni, da? O corelație foarte, foarte des întâlnită între preț și timp, cum vedem pe SP500, care m-a făcut să cred că aici va fi cel puțin un maxim temporar, cel puțin o vibrație. Am avut acea vibrație, acum să vedem corecția care a fost, ce daune va face acestui trend. Am văzut că în ultimele cu două zile, da, luni și marți, am avut o creștere, dar volumul a fost extrem, extrem de scăzut. Iată, dacă nu găsește continuare, Radu, nu știu, îmi pare rău să spun, dar dacă nu găsește continuare aici, dacă vine un declin, va fi violent, ținând cont de circunstanțe. Poate să vină, să se ia de mână, să se îmbrățișeze Gelen cu Bernache, amândoi să tipărească așa back to back ca băieții răi prin filme, dar nu prea mai are ce să-i facă. Dacă e să cadă, cade, cum s-ar spune. Și, păi și nu, de căzut anul ăsta sunt șanse foarte mari. Planul Fed-ului e următorul. Încercăm să întărim politica monetară și să o normalizăm, except în cazul în care se întâmplă ceva. Ce se va întâmpla probabil anul ăsta? Ei vor menține planul. Probabil la un moment dat vor întări. La început nu se întâmplă nimic, știi, dar e ca picătura aia, torn câte o picătură, nu se întâmplă nimic, dar la un moment dat, la o picătură, ceva se întâmplă. Și atunci foarte probabil va fi o scădere foarte violentă, pentru că statistic acum sunt... Ce crește, jucători sunt long acum. Statistic ce crește și scade, dar eu ca trader acum trebuie să știu acum când vând, de unde. Asta mă interesează. Există riscul mare aici, posibilitatea unui top
este foarte mare, este ridicată datorită acestor circumstanțe, da? Încă trendul nostru din ultimul an, da? Am avut o slăbiciune a trendului din ultimele 45 de zile și temerea mea legată de trend aici este ca ultima mișcare ascendentă să nu intre în 90 de zile. Asta ar fi temerea mea cea mare, mai ales dacă arată un minim puternic la 45 de zile sau la 60 de zile, mi-ar indica posibilitatea unui rally de 45 de zile sau de 30 de zile până să ajungă la 90 de zile. Dar dacă va fi să avem aici o contrabalansare a prețului și a timpului, o corecție mai mare decât precedenta de aici în zile, da? și în puncte, riscul să se facă praf este foarte mare, este în a treia pantă a trendului ascendent. Am zis, Paolo Radu, ne sperii ce faci acolo. Ține-ți-o, cloroform, vezi tu, te descurci. Riscul este imens. Am închis perfect un scoring și ne aduceți aminte că s-a mai întâmplat acest lucru. Nu știu dacă am un Dow Jones aici. Da, cred că am și un Dow Jones, pentru că atunci ne-a jucat ceva feste SP500, dar chiar este setat. Topul anterior a venit după 90 de zile și 1800 de puncte. Cam de un astfel de final m-aș teme și acum, mă tem mai puțin, dar încă mă tem de o explozie de 90 de zile și 180 de puncte pe SP500 sau 1800 de puncte pe Dow Jones. Ideea este că noi acum căutăm un maxim descendent pe graficul weekly. Nu, dacă ne uităm puțin aici, Radu, vedem un pattern. Da? Vedem un pattern pe suportul precedent. Un pattern ce ar putea să fie un triplu top, un puternic pattern de distribuție, spre deosebire de dublu top sau dublu bottom, care între noi fie vorba, sunt cam bullshit, nu se adeveresc, mai degrabă pattern-ul de continuare, dublu topul pentru trendul ascendent sau dublu bottom-ul pentru trendul descendent, dar acum este posibil să avem de-a face în ultimele, nu știu, din anul trecut, ultimele 4-5 luni cu o distribuție la acest nivel și acesta să fie pattern-ul decisiv, pare că probabilitatea este destul de mare. Sunt șanse mari. Acum, din punct de vedere fundamental, pot spune că timpul e clar în defavoarea creșterii. Deci cu fiecare maxim temporar sau maxim care nu s-a dovedit a fi ultimul, poate șansa crește mult mai mult ca noi și noi reprize de creștere să fie din noi care... asta și căutăm. Atunci se confirmă o campanie bull completă și un început de trend descendent, pentru că pe un grafic weekly avem un maxim descendent. Atunci cumpărătorii vor fi dezamăgiți că piața nu mai atinge noi maxime și faza de distribuție se transformă în panic. Atunci deja investitorii se panichează. Și ceea ce ne lipsește nouă acum în ecuația aceasta, cu trei necunoscute, este exact pattern-ul. Pattern-ul acela pe care îl vedeam pe Dow Jones, pe graficul weekly. Pattern-ul acela bearish de distribuție, pentru că timpul, da, ne spune că ar fi cam timpul, nu, să se încheie bula aceasta speculativă. Prețul ne spune și el că ar fi cazul și ar fi cam scump în acest moment, ținând cont că și campaniile bullish precedente s-au încheiat undeva la 150% extensie față de la minim la maximul anterior important, deci practic acest blow-off trend, iată-l, se vede foarte bine că este un trend de tip blow-off. Îl vedeți pe panta a treia, o mișcare aproape verticală spre 150 sau poate puțin peste 150% din minim în maximul anterior. Da? Acesta este trendul. Da? Știm că acesta de fiecare dată se încheie urât de tot, dar nu știm când, asta este problema. Iată, acum avem într-adevăr o informație și din partea ciclurilor de timp și din partea prețului, mai ales din partea prețului care
întărește acest mesaj, dar să vedem dacă și patternul va continua, va confirma acest lucru. Să Șanse vedem foarte mari să fie dacă este anul și el de ăsta. acord. Șanse mari să fie anul ăsta și să fie înainte cu câteva luni semnificative de sfârșit anului. Pentru că dacă tehnic quantitative easing-ul se va termina la finalul anului, piețele sigur nu vor aștepta până la finalul anului. Până la finalul anului ca să înceapă să pună în preț și asta. Deci, așa un rezonabil 2, 3, 4 luni înainte de finalul anului. Asta înseamnă undeva până în septembrie, așa, Mie mi se august, pare, septembrie, mi se pare să înceapă. cam mult, cum văd eu graficul, mi se pare poate să fie și mai devreme. Cam mult, pentru că aș vedea cam o deviație foarte mare la timingul de 60 de luni, ar fi cam mare deviația aceasta. În general, campaniile bull se încheie cu un exhaustion trend de 90 de zile. 90 de zile, pot fi 180 de puncte sau 270, depinde, trebuie să măsurăm aici trendul din minim maxim, să-l extindem. Dacă nu este aici topul, nu este aici patternul acela de care vorbeam, mic de distribuție, pentru că acesta este un pattern mic, uitându-ne la trendul de un an de zile, dar nu la toată campania bull. La toată campania bull, probabil că distribuția ar fi cea pe care o urmăream noi mai de mult, un broading top. Iată, așteptam ca prețul să închide și un broading top în această zonă. Iată, cam așa vedeam, cam așa vedeam patternul. Să vedem dacă el va rămâne intact. Nu ar fi problema să vedem un maxim marginal eșuat aici. Până la urmă, 2-3 săptămâni la 5 ani nu înseamnă foarte mult. Chiar și o lună la 5 ani nu înseamnă foarte mult. Dar să vedem că trendul acesta capitulează în 90 de zile, ar aduce o scădere importantă, dar iată, acesta ar fi pentru o campanie bull un pattern de distribuție, nu? Cel puțin trebuie, cel puțin să aibă vreo 6-7 luni, că cam, Radu, cam cât ar fi norm, cât le-ar trebui fondurilor și marilor jucători să descarce așa încet, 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 fără să dea impresia că o fac. De la 6 luni, un an de zile sau... Evident că nu poți să vinzi de azi pe mâine totuși și să-ți lichidezi portofoliul, dar care ar fi perioada optimă? Aici fondurile, culmea, n-au cum să vândă. Deci, mă uitam pe niște indicatori de sentiment din Statele Unite, fondurile sunt aproape istoric sau la foarte, foarte aproape de nivel istoric de lung. Marea majoritate a fondurilor nu au cum. Pot doar cei foarte deștepți dintre fonduri le-ar lua câteva luni să descarce. Dar, repet, doar cei foarte, ori foarte deștepți, ori foarte inițiați, cu niște cunoștințe mult mai mari decât media fondurilor, pentru că toate fondurile din Statele Unite nu au cum efectiv să descarce în condițiile actuale. Mult, mult prea mulți, mult prea lung. Nu ar avea contraparte. Cel puțin la nivelul ăsta de preț. Cine știe, poate că ce vedem noi prin presă este doar manipulare, de cele mai multe ori este așa. În general, trecutul ne-a arătat pattern-uri cam de la 6 luni la un an de zile. Acum sunt situații diferite. Nu avem noi maximul acesta din 2007. Da, în 2007 a fost un pattern imens de distribuție. A durat, dacă nu mă înșel, weekly, săptămâni, cam jumătate de an, cât spuneam, jumătate de an, iată, 26 de săptămâni. Iată, un pattern de distribuție, dar se întâmplă adesea ca prețul să cadă inițial violent și apoi să urmeze să consolideze și acolo să se facă în cele din urmă distribuția, cum s-a întâmplat și pe aur în 2011, 12 sau când a fost acel maxim. Vedem indicele DAX arată slăbiciuni mai mari și îngrijorătoare din punctul meu de vedere arată indicele DAX. Pentru prima dată pe un grafic weekly a stabilit un maxim descendent și un minim descendent, ceea ce ne indică nouă, nu? Un început de trend, probabil, descendent. Iată, într-un fel, pe DAX, patternul
arată probleme mari pentru țări. Acum, de ce este SUA mai puternică decât Europa, din date, ceea ce am văzut și eu, nu urmăresc foarte mult. Este foarte mult capital din SUA și intră foarte mult capital în Europa. Acum, da, banii sunt în America, dar SUA e mai puternică pentru că e tipăresc și doi, practic, tipărind, economia lor crește mai mult decât economia Europei. Deci dacă te uiți pe indicatorii macroeconomici, o să vezi că America e mai puternică decât SUA, ca și crește. Deci PIB-ul crește mai mult, indicatorii de, nu știu, tot marea majoritate a indicatorilor din economie, care sunt similari și în America și în SUA, arată că SUA are o creștere mai puternică decât Europa. Și atunci e normal ca și bursa să fie mai puternică. Iată trendul nostru și pe graficul de oră, iată acea testare a topului cu maxime care nu au mai avut puterea și în cele din urmă rezolvarea negativă. Cam acesta este patternul, ceea ce vreau să vă spun, că de fiecare dată când aveți un spike pe top, da, cea mai bună strategie, mai ales când el vine peste. Vedeți că asta e și puțin problema la noi, pentru că dacă ar fi apărut direct aici peste pragul de rezistență, ar fi fost ceva. Dar la noi întreg patternul este peste pragul de rezistență și trebuie să avem grijă să nu fie un pattern de congestie pe suport. Și de aceea este de preferat ca noi să așteptăm mișcarea ascendentă împotriva spike-ului, care să nu găsească continuare. Dacă trendul e puternic, ar trebui să fie imediat cumpărată și să atingă noi maxime. Da? Cam de la 2 la 3 zile, caracteristicile unui trend minor de grad 1, apare creșterea împotriva spike-ului. Vedem că ea încetinește, că dacă eu văd că astăzi am o lumânare puternică ascendentă care închide la maxim, nu pot să spun că trendul acela încetinește. Eu văd o zi puternică ascendentă care mi-arată din nou interes la cumpărare. Da? Trebuie să văd că și pe parcursul zilelor, da, și la nivel intraday, am tentativă de creștere și nu poate să păstreze avansul pe parcursul acelei zile. Și atunci avem indiciile unui posibil, da, unui posibil top. Probabilitatea este mai mare. Da? Folosim topul fie ca zonă de protecție, fie dacă apare un inside day. Foarte rar apare un inside day, că el este un semnal mai puternic, dar apare mai rar, atunci ne orientăm pe el direct. Haideți să vedem în încheiere și întrebări din partea participanților. Nu am urmărit foarte multe perechi valutare astăzi. Am discutat mai mult și despre aur. Vedem o mișcare de aversiune în piață acum. Aurul scade, euro scade, totul scade, dolarul crește. A venit vremea dolarului. Știrea este pro-USD. E clar că cu cât tipărești mai puțin, cu atât dolarul nu se întărește. Nu sunt însă convins, pentru că orice reacție care este pe o știre anticipată de 3 săptămâni, deci când s-au publicat ultimele stenograme, Fed a spus-o destul de franc, sau mă rog, stenogramele boardului, că n-a spus cineva anume, ci membrii Fed, că așa sunt menționate acele stenograme. Atunci când știrea se comportă, adică e anunțată acum 3 săptămâni mișcarea și se întâmplă exact cum s-a anunțat, sunt foarte suspect de genul ăsta de mișcare pe o știre care era deja inclusă. Deci, din punctul meu de vedere, sunt șanse destul de mari să se reia trendul ascendent în perioada următoare. Sunt foarte suspicios la adresa unei mișcări care e deja anunțată de 3 săptămâni. Dar se întâmplă uneori ca, datorită circumstanțelor, nu știu, traderii, dacă el, sentimentul lui sau dorința lui, el stă cu mâna pe sell acolo să vândă, apare știrea, el tinde să o exagereze, să o dramatizeze dacă este cazul, depinde de la caz la caz, să o interpreteze puțin în psihologic, așa, în direcția pe care el și majoritatea oricum ar fi vrut-o
în cele din urmă. Că avem interpretarea aceasta a știrilor. Acum, e evident că cei mai mulți vor să interpreteze știrea asta ca fiind negativă. Sau pro-USD, negativă pentru euro, dolar sau burse și pro-USD. Sau pentru USD. Și ea este într-adevăr. Deci n-am probleme cu știrea în sine, ci cu faptul că ea deja a fost anunțată cu mult timp în urmă. Da, și poate e, și ne într-adevăr, ține... Fed tipărește mai puțin. E pro-USD. Dar a zis că o face de acum 3 săptămâni. Cine știe, poate traderii reacționează emoțional acum și apoi mari jucători mai cumpără încă o dată, exact. Și mai dă pieței publicului încă o dată senzația că acum e momentul. Acum e momentul și traderii acum sunt în condițiile unui trend de durată, sunt foarte sensibili pentru că sunt mulți care vânează maximul și dacă văd o cădere cât de mică, se tem că nu vor fi acolo la acea cădere. Exact. Și atunci cum te simți atunci când aștepți și cauți oportunități un an jumătate și apoi să nu fie acolo când se întâmplă mișcarea. Exact. Și atunci reacționezi emoțional la fiecare cea mai mică scădere, exact. Imbold al pieței, ai tendința să alergi piața și acolo. De aceea datele, să spun așa, nu trebuie să ne uităm cu mare atenție la pattern, pentru că doar el ne spune ce se întâmplă. Deocamdată corecția, chiar și pentru ultimul trend ascendent, nu este atât de puternică. Da? Să vedem dacă avem și această continuare, da? Să vedem că prețul nu găsește continuare la acest nivel și începe, iată, chiar și la nivel daily aici, măcar să avem un maxim descendent. Deja în momentul în care avem o corecție mai mare decât precedentele de aceeași natură, putem vorbi de un trend complet și deja putem aștepta un maxim descendent pe weekly. Așa că prea târziu nu este niciodată, pentru că nu înseamnă că dacă ai ratat 100-200 de pip și vinzi, că dai un semnal mai puternic cu maxim descendent pe weekly, nu poate fi mai profitabil decât dacă vinzi din top, pentru că depinde cu ce risc vinzi până la urmă, nu? Dacă vând aici și trebuie să-mi iau o marge destul de mare, că există riscul mai mare să fie un rally decât atunci când am o cădere puternică și un maxim descendent și pot să-mi setez un risc mai mic, până la urmă a doua situație este mai favorabilă. Răbdarea este mai bună decât nerăbdarea în condițiile unor trenduri puternice ascendente, pentru că ele nu, Radu, până la urmă distrug orice sistem martingale din lumea asta, nu? Orice sistem martingale din lumea asta e presetat să se dea autodistrugă. E una dintre cele mai mari, dacă vrei, păcăleli, dar hai să spunem, și ofertam de speranțe false sistemul ăsta martingale, pentru că e un sistem cu o rată de succes foarte mare. Statistic, cred că dacă îl faci așa cât de cât ponderat martingale, cred că poți ușor peste 90% din poziții să-ți iasă câștigătoare. Însă, atunci când se întâmplă să vină acel, nu știu, 10, 5, 2, 3%, cât o fi, statistic se întâmplă, și 1%. Statistic totdeauna apare. Atunci când vine acea mișcare care statistic e puțin probabilă, șansa este foarte, foarte, foarte mare să pierzi absolut tot. De aceea vedem și pe finalul unei campanii bull sau unei campanii bear, până la urmă, că mișcările finale sunt foarte, foarte puternice, devastatoare, da, verticale. Și aici trebuie să avem noi grijă când încercăm să căutăm un top, să nu fim surprinși de o astfel de mișcare care nu prea are limită în astfel de condiții și să încercăm să vindem fie după o astfel de mișcare cu risc mai mic, da, după o așa zisă mișcare de epuizare, dacă avem extensii foarte puternice, prețul, timpul și așa mai departe, sau altfel să așteptăm o confirmare că s-a întâmplat ceva, că s-a întâmplat ceva măcar cu trendul nostru de un an de zile, iată, care îl vedem aici, de mai bine de un an de zile, iată, pe finalul acestui scoring, dacă nu, da.
s-a întâmplat ceva cu el, că avem un maxim descendent și de acolo probabilitatea este mai mare în favoarea noastră, riscul să fim surprinși, da, dacă sunt semnale că trendul și structura și totul indică un top, atunci riscul este mai mic. Nu înseamnă că nu există, dar riscul este mai mic și probabilitatea să fim pe direcția cea bună este mai mare în favoarea noastră. Haideți să vedem și întrebări de final referitor la ceea ce am discutat astăzi. Traderii, să vedem. Nu cred că a fost o mișcare decisivă pe euro USD. Mâine va fi corecția dacă va continua căderea. Să vedem corecție la cădere. Să vedem și corecție la cădere. Acum vor fi traderi care vor considera că este o oportunitate bună să meargă cu trendul din ultima perioadă. Da, dacă avem o corecție la cădere, vedem că nu reușește să crească, stabilește un maxim descendent. Probabilitatea de declin este mai mare, dar la scenariu de acum, setup-ul long l-a stabilit doar când aș vedea o mișcare eșuată sub 1.38, sub maximul acesta pe care le vedem aici. Da. Pentru că este destul de probabil ca acum prețul să intre în swing-ul precedent dacă avansul va continua, nu? Pentru că mulți se vor poziționa poate long de la acest nivel, traderii care vânează mișcările pe termen scurt, se uită pe graficul de 5 minute și li se pare o cădere cât casa și este foarte mică și atunci o cumpără, nu? Sau cei care vânează acest suport, aș vrea un minim, un reversal day și atunci ar fi un indiciu că cel puțin pentru câteva zile, cel puțin un trend minor, aș putea să vânez acolo cu un risc destul de mic. La nivel bearish, să spun așa, vreau o corecție mai puternică. Da? Acum trebuie să urmărim și corecțiile precedente. Vedem aici aceste corecții, aceasta și aceasta. Nu sunt foarte mari în puncte, sunt cam 130 de puncte. Da, trebuie să fie contrabalansată dacă avem o schimbare de trend. Adică să vedem o corecție mai mare de 130 de puncte și cât avem aici? O zi, două zile. Da. Două, trei zile peste 130 de puncte. Avem deja un semnal de slăbiciune a acestui trend ascendent și vom căuta un counter trend împotriva mișcării descendente pe care să-l speculăm. Cam acestea ar fi setup-urile. Dacă nu mai sunt întrebări, o să-i dăm și lui Radu ultimul cuvânt. Nu înțeleg aici întrebarea. Ce să vânăm? Pui? Haideți să ne uităm puțin și pe USD Yen. Cum crezi, Radu? Iată, perechile de carry trade ar trebui să fie sensibile la această mișcare până găsesc eu un USD Yen aici, dacă îl găsesc. Uite-te destul de bine la bursă și o să vezi că ziua de astăzi a avut o scădere, dar deja cam jumătate din scădere a fost retrasă. Sincer, nu mi se pare că în piețe este o știre. Bine, oricum USD-ul nu. O știre de, cu o panică foarte mare. Ce mai curând o evoluție oarecum tipică unei, sau cât de cât tipică unei panici, dar nu atât pentru că e panică, ci pentru că se întărește USD. Așa că eu, să zicem, un pic de aversiune la risc, cu toate cu o întărire USD fundamental. Ceea ce aș zice că USD JPY e o pereche foarte, sau pentru cei care dacă vânează trend pe urmare, pereche foarte neinspirată. Bine, USD-Yen, reacția e directă față de, legată de politica monetară, nu un trend de risc, carry trade pe două valute cu randament zero nu prea merge, dar dacă uităm la GBP-Yen, la Euro-Yen, nu știu, AUD-Yen și așa mai departe, vedem că ele reacționează pozitiv, adică
Nu resimt Pentru că în niciun fel. Deci nu avem nu e sentimentul risc. din piață afectat, practic, de această Exact, mișcare, nu? nu, nu e risc. Este doar o întărire temporară, zic eu, a dolarului. Deci, Dar nu practic, risc. aici nu a intervenit cel mai important factor de influență al perechii euro-USD, cum ar fi sentimentul față de risc, ci niște așteptări ca dinamica diferențialului de dobândă să fie pozitivă pentru dolar, nu știu, la un moment dat, să spunem așa. Să se modifice ușor în favoarea dolarului față de Da. nivelele actuale, pentru că nu Dinamica va atinge viitoare pozitivul. să-i fie favorabilă, pentru că traderii se uită la dinamica viitoare și Da. nu neapărat la cam de aici se justifică evoluția și reacția aceasta pe euro-dolar, dar vedem Deci, vezi, în perechile de piață nu carry e trade risc. nu resimt această decizie. Vedem Nu puțin e risc. pe SP500. Acum să vedem foarte important când vorbim de indici bursieri, cum se închide, mai ales ultima oră. Acolo este miza. Dacă vedem că în ultima oră, în sesiunea de astăzi, avem un rally puternic, Nu m-ar surprinde. atunci este, cum să spun așa, groasă pentru vânzători, pentru că tendința aceasta va continua și mâine și poimâine și poate să dea de aici un trend, o reluare rapidă a trendului ascendent. Cumpărătorii și-au găsit alte victime, putem să spunem și așa? Eu zic că e mai probabil scenariul ăsta. Mai probabil scenariul ăsta. Din punct de vedere fundamental, Fed n-a anunțat mai nimic sau mai nimic nou. Deci nimic care nu se știa. Încă tipăresc bani. E drept, mai puțin, dar încă tipăresc. Și cel mai important, sunt foarte suspicios la o știre, sau nu am încredere într-o știre care e anunțată de 3 săptămâni. O știre care, repet, e anunțată și foarte clar în ultimele stenograme ale Fed-ului, e puțin probabil să se comporte ca la carte. Este Pentru că e deja inclusă știrea în piață, era. totalmente. Oricum, majoritatea știrilor sunt, după cum știm, incluse Asta a în fost preț. public, dacă Asta vrei, da, inclusă, pentru asta este că. inclusă și în prețul publicului, să spunem așa. Exact, Nu doar exact, a exact. marilor jucători. Și avem și o întrebare aici. Cu conflictul din Ucraina văd foarte multe temeri. Dacă s-ar întâmpla ceva cu Ucraina, s-ar reflecta din nou în piață. Știm că bursa este un barometru care ne spune exact ce se va întâmpla. Sunt sigur banii la brokeri? Acum depinde la ce brokeri. Banii la brokeri La broker din Crimea mai puțin. niciodată nu sunt sigur banii la brokeri nereglementați. Asta este sigur pentru că nimeni nu-i garantează și sunt o frumoasă donație pentru brokerul respectiv. Este ca și în cazul băncilor, nu? Până la Da, urmă, exact ca și cum te duce la o bancă fără licență. da, nu are de ce să nu fie sigur dacă ce se poate întâmpla până la urmă cu Ucraina. Dacă o să vină sfârșitul lumii, nici viața nu mai este sigură, dar până atunci banii sunt în siguranță, nu vă faceți griji, rămân în România la Raiffeisen, puteți face retrageri oricând auziți că Putin a invadat Ucraina sau și vine spre România, da? Așa că nicio problemă, oricum sunt garantați în cazul în care se întâmplă ceva cu Admiral Markets, deci nicio. Din Suceava sunteți și mai aproape de Putin. Veniți mai repede spre București, nu? Aproape de Crimea. Și vă temeți, păi vă temeți de banii la broker sau vă temeți de viața dumneavoastră? Așa că vedeți unde sunt temerile mai mari. Da, se pare că avem numai clienți din zona Crimea, dinspre Crimea. Sper că nu acesta a fost motivul participării la webinar. Radu știe mai bine, se va întâmpla, Radu, sau nu se va întâmpla? Sau ca de obicei, foc de paie, interese și atâta tot. Mai curând asta, piețele financiare deocamdată nu par să includă în preț decât ceva foarte, foarte, foarte limitat și cu un impact mai mult mediatic și politic și evident impact mare asupra cetățenilor din zona respectivă, a ucrainilor, efectiv, dar cu un impact foarte limitat cu adevărat în jur.
sau în alte țări. Deci, practic, cel mai probabil scenariu de departe care este inclus deocamdată în piețe este că Putin va reuși manevra asta cam fără niciun foc tras și va ieși o operațiune de preluare ca la carte, fără agitație foarte mare. Da, nu există un risc, cel puțin pentru piețele financiare. Nu, doar poate ca să se mai închidă robinetul. Mâna câștigată cu bluf. Doar să se închidă robinetul cu gaze din spre Rusia, dar nici acolo nu este un risc, da, atât și atât de mare. La ora actuală UE nu are alternativă pentru gazele din Rusia. Ce cred că se va întâmpla este că pe termen lung, programul nuclear din Europa și din lume în general va fi reluat. În ultimii ani, mai după criza de la Fukushima, centralele nucleare au picat așa într-un colț de umbră sau au ajuns într-o zonă nefavorabilă. Au fost băiatul rău, băiatul oaia neagră, dacă vreți. Acum însă cred că sentimentul se va schimba radical și tot ce înseamnă energie nucleară va fi privită cu ochii mult mai prietenoși, pentru că eolienele nu pot deocamdată și tot ce înseamnă energie regenerabilă e ok, dar nu e foarte, foarte sustenabilă și nu poate înlocui cu adevărat sau asigura pe termen lung nevoile energetice. Avem singura gaz care și poate foarte mult. Gaz și în platformă, da? Pentru că cineva ne întreba aici de gaz, de ce nu-l avem în platformă. Îl avem, iată, din acel vârf Putin a vândut foarte, foarte puternic, probabil. Cineva ne mai întreba dacă este începător și a făcut cont, care pași? Pașii nu mai sunt mulți, trebuie doar să alimentați și să începeți tranzacționarea atunci când sunteți pregătit, precaut, cu volum minim pentru început, până când reușiți să căpătați puțină experiență, când vedeți că deja începeți să fiți profitabil, ca și la fotbal, trebuie încălzire. Da, să majorați și volumul. Citiți cât de mult puteți, studiați. Avem ghiduri și cărți suficiente care să vă ajute să înțelegeți mecanismele tranzacționării. Evident, mai departe totul depinde de dumneavoastră. Cam atât pentru astăzi. Vă mulțumim pentru participare. Ne reauzim marți și miercuri cu webinarele obișnuite de analiză tehnică și fundamentală. Mult succes! O seară bună! Îl salutăm și pe Radu și la revedere! Mulțumim pentru prezență! Bună seara!